Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou car vlog. Numele meu este Alex și m-am reîntors cu forțe proaspete pentru că am dat bacul, am luat și am zis mă reapuc de YouTube într-o formă oarecare mai serioasă. Vreau să mă țin de filmat și poate o să iasă o chestie foarte bună. Între timp am mai modificat mașina, o să vedeți, o să trag niște cadre din exterior. Este sâmbătă seară și pot să ies la o tură, mă duc să o spăl și vedem ce mai facem după. Și am zis să filmez toată chestia asta, poate o să iasă ceva frumos. O să discut într-un clip viitor despre ce am modificat la mașină, o să vedeți că e o schimbare majoră pe partea de aspect și vor mai fi unele modificări. O să discut de ele în clipul ce urmează, deci până atunci o să vă las cu cadre din mers și ne vedem la spălătorie. Da, știu, nu este o urmă tocmai bună, dar s-a făcut seara între timp și mergem să ne vedem cu cei din Customworks, să mai stăm la o vorbă, una alta, mai vedem o mașină frumoasă, mai filmăm, poate tragem ceva cadre din mers, vedem, poze, sigur o să facem, ne vedem direct acolo. Bun, am revenit cu o nouă zi de vlog pentru că seara am uitat să fac outro și m-am luat cu filmările. Apropo, o să iasă ceva foarte tare la mine pe canal, o să las câteva filmări în acest clip, dar clipul final va apărea zilele viitoare. Acum ieșim pe afară cu mai multe mașini, facem niște poze, vedem care-i treaba, mai filmez dacă e pe acolo. Deci avem aici o liniuță. Haideți, mă!
Sunt aici la poze și în pădurea Băneasa, la poze. Să vedem ce o ieși. Am terminat de făcut pozele cu Cristiana și acum mergem să ne întâlnim cu Customworks din nou. Am făcut pozele în pădure la Băneasa, a fost un drum foarte lung și după ce a fost lung a fost și prost. Și nu vă mai reține, vedem direct de la întâlnirea Customworks și filmăm mai multe de acolo.